Am să vă dau la televizor. La știri. Pro TV. Cine a dat foc? Eu n-am dat. Dar cine a dat foc? Nu știu, că eu stai la teren cu bai. A? N-a dat nimeni foc, nu știu. Eu n-am dat, nu știu nimic eu. A? Dar ce, o mână criminală să poate să fi dat, nu? Nu știu, eu n-am dat. Cine crezi că ar putea fi dat? Nu știu. Așa, bănuiești pe cineva? Nu, pe nimeni, n-am văzut pe nimeni. Păi și nu bănuiești pe nimeni? Pe nimeni, nu știu nimic. Uite-te aici așa. Un dușman ceva, aveți dușman de v-a dat foc? Nu. Aveți rivalitate între voi? Nu. Ciorii de-aștia? Nu, nimic, a? Și ai încercat să stingi focul când văzuși focul? Păi am încercat, dar n-am. Cu ce ai încercat? Cu apă. Cu apă de care? Apă, da, de la fântână. Și? Cu gălet. Cu Dar gălet? n-am putut, că degeaba, tot mai rău ia. Mai rău ia foc. A? Cu motorina ai încercat să stingi? Nu. Da, cu benzină. Ceva mai rău. Da. Ia uite ce s-a întâmplat. Și casa ți-a luat foc? Nu am luat. Ia, hai că vin pompierii, hai. Hai că vine, bă, ieșiți de acolo, mă, fraților. Ia uite, aia o intervenție. Nu știu de la vitre astea. Ia uite prâne. Ce fac ăla, cum zice că orul va avea prâne ori normal. Uite, plină de apă. Are 3 vedre în ea. Ia să vezi intervenția, cum să-ți răspund. Că la vitre au decât 3 căști, dar... Lasă-vă ce ce ceva așa, mă. Îl lovi pe iara. Bă, eu nu văd nimic cu ăsta, mă, că bate soarele. Păi n-are nimic. Să filmează, că se vede asta. Intervenția Disney. Presimt că se curentează fonul în firea. Păi să le spună n-ai că sunt cablurile acolo, să nu dea cu apă. Dar oricum nu mai e curent să-l opresc. Dau pe Cam Time. Nu, pui pe YouTube. Nu știu pe YouTube. Dăm pe acolo ca bam, bam. Dar zici tu ceva să vezi tu pe YouTube. Am văzut eu acili ăștia. Cum crezi că a luat foc? Nu, ăsta mai mare. O mână criminală ceva? Aha. Da, mă,